Domnul să vă binecuvânteze, fraților. Eu sunt Nicolae și vreau să vă mărturisesc cum m-am pocăit eu și cum am ajuns în situația asta a pocăinței și cum a fost transformarea pocăinței mele în fața Domnului meu Iisus, al nostru tuturor. Vreau să vă mărturisesc unele minuni chiar cu adevărat la care Dumnezeu poate să facă atunci când se pocăiește omul. Pocăința e o chemare pur și simplu foarte radicală din partea Domnului Iisus pentru toți păcătoși. Absolut toți, indiferent ce ar face, indiferent ce ar spune, pentru toți e pocăința, căința păcatelor și pentru copii. Pentru că și copiii au nevoie de pocăință. Vor, nu vor, noi suntem născuți din Adam și Eva care au păcătuit și sămânția noastră a omenirii e păcat și e bine să ne împăcăm cu Dumnezeu. Pocăință înseamnă să spară de păcatele tale și să nu mai le faci. Dar vreau să clarific puțin cum vine pocăința ca tu să spară rău și să nu mai poți să faci lucrul ăla. Dumnezeu ne cheamă la o sfințenie, zice cuvântul Domnului în Efeseni 1, că credința și sfințenia este darul lui Dumnezeu, Domnul nostru Iisus Hristos. Eu atunci când am citit cuvântul Dumnezeu, eu mi-am dat seama că e darul lui Dumnezeu să poți să fii sfințit și am făcut o diferență între sfințenia umană și sfințenia Domnului nostru Iisus. Aș vrea să vă trimit mesajul ăsta ca să pot să o iau de la capăt puțin, cum am început să ajung dintr-o dată să fiu creștin, să trăiască Domnul Iisus în mine, în sufletul meu. Venisem de la muncă, eram foarte băut așa, eram bine oricum, toată ziua băuserăm dar nu eram așa amețit să spun că eram beat. Dar mă gândeam la ziua de mâine cam ce mai trebuie să beau. Și fumam, dar și făceam păcate. Și atunci când m-a chemat pe mine Domnul Iisus, am auzit în sufletul meu că de multe ori Domnul Iisus vorbește pieptul omului, știi, înăuntru inimii. Vreau să vă mărturisesc că eu purtam foarte mult barbă și foarte